Cabana Mălăiești este unul dintre simbolurile Bucegilor, iar amplasarea ei într-una dintre cele mai frumoase văi glaciare o face să atragă în fiecare anotimp numeroși vizitatori. Sunt mai multe trasee care duc la cabană. Noi am ales varianta din Râșnov, pe strada Glăjărie Râul Mare, urmărind marcajul bandă albastră. 2 ore și 20 de minute a durat urcarea, fără pauze lungi, dar nici n-am alergat. De la cabană am urcat în partea superioară a văii până la intrarea în Hornul Mare. Florile acestea galbene se numesc bulbuci de munte. Am găsit și un petic destul de mare de zăpadă și ne-am jucat un pic pe el. Am admirat caprele negre care erau prezente pe toți versanții. Cel mai mare grup de capre negre avea vreo 12 membri. La coborârea de încăldarea superioară în cea inferioară, la câțiva metri de cărare, cred că maxim 10, era una care păștea nestingherită. Nu s-a speriat de noi și și-a văzut de ale ei și ne-a lăsat să o fotografiem minute în șir.